Cum faci grafică pentru personalizarea unei mașini? Răspundem la întrebarea asta și multe altele în videoclipul de astăzi. Salutare oameni buni și bine ați venit pe canalul Pixel Play Design. Eu sunt Valentin Neamțu, gazda voastră de astăzi. Haideți să-i dăm drumul și să vedem cum personalizăm o mașină. Am început să fac grafică pentru personalizarea de mașini de când lucram în tipografie. Aici am învățat mai multe lucruri de care trebuie să ții cont atunci când realizezi grafica pentru un astfel de proiect. Așa că eu zic să o luăm cu începutul. Există mai multe modalități de a personaliza o mașină, iar în videoclipul de astăzi nu o să vorbim despre personalizarea mașinii prin vopsire sau prin colantare cu dorința de a-i schimba culoarea. O să vorbim despre situațiile în care vrei să branduiești o mașină cu identitatea vizuală a unui brand anume. Eu astăzi o să vorbesc despre 3 situații de personalizare ale mașinilor și o să le iau pe fiecare în parte. Pentru început o să le enumăr și o să vă spun câteva mici detalii despre ele, iar apoi o să intrăm în detaliu pe fiecare caz în parte și o să intrăm și în program în Illustrator ca să vedem cum se face. Primul caz, personalizarea cu autocolant plotat în folie colorată în masă. Haideți să vă dau și câteva detalii rapide de cum se face această personalizare. În primul rând trebuie să începi într-un program vectorial, deci Illustrator, CorelDRAW, Inkscape și alte programe vectoriale. Trebuie să realizezi o grafică simplă, vectorială. Prin grafică simplă fac referire la forme pline, de exemplu text, dar nu vă gândiți la print, deci nu vă gândiți la mai multe culori. Vorbim de o singură culoare, fontă de culoare în masă, fără ilustrații complexe sau imagini. O să ajungem și la partea cu imagini și ilustrații complexe un picut mai târziu. Deci, creezi grafica într-un fișier vectorial care mai apoi este trimis către producție. Aceștia la producție au role de folie cu tot felul de culori. Aceștia vor alege să folosească o folie cu o culoare cât mai apropiată de identitatea vizuală a brandului pentru care tu realizezi proiectul respectiv. Mai apoi aceste role de folie sunt luate și puse pe un aparat numit Cutter Plotter. Acest aparat știe să taie exact forma graficii în funcție de fișierul vectorial pe care tu l-ai trimis către aceștia. După ce grafica este complet tăiată la Cutter Plotter, mai apoi se îndepărtează surplusul. Procesul se numește debavurare, adică îndepărtarea surplusului de autocolant de care tu nu ai nevoie. Deci se ia și se dă la o parte ca să rămână doar grafica pe care tu ai făcut-o în programul vectorial. După asta se aplică o folie de transfer peste autocolant și astfel o să se poată personaliza mașina. Asta a fost o explicație rapidă a pașilor care trebuie făcuți pentru o astfel de personalizare, dar o să intrăm mult mai mult în detaliu imediat în acest videoclip. A doua situație este personalizarea unei mașini cu o imagine sau cu o ilustrație, dar vreau să menționez că nu mă refer la colantarea completă a mașinii, ci doar o zonă. Imaginați-vă, de exemplu, poate un personaj colantat pe o parte din mașină. Scurt, pașii pentru realizarea unei astfel de personalizări sunt următorii. Poți realiza imaginea în Photoshop la o dimensiune suficient de mare. Mai apoi această imagine se importă într-un program vectorial și începi să faci un contur de tăiere în jurul ilustrației sau imaginii respective. După care, la producție se predă fișierul vectorial cu această imagine importată în el sau un fișier PDF. Conturul vectorial de care vă povesteam adineauri trebuie făcut pe un layer separat față de imagine. Imaginea urmează să se printeze, apoi după ce se printează se laminează mat sau lucios în funcție de preferințe pentru a proteja printul. Abia mai apoi folia printată și laminată se introduce în Cutter Plotter și se taie conform conturului vectorial pe care l-ai făcut. Așa cum vă povesteam și în primul caz, și aici se îndepărtează surplusul de autocolant și se aplică peste o folie de transfer, iar apoi autocolantul este bun de folosit pentru personalizarea mașinii. A treia situație este personalizarea mașinii în întregime, deci colantarea completă a autovehiculului. Aici e un caz mai special pentru că grafica se printează pe bucăți. La ce mă refer mai exact? Printul cu grafica realizată pentru personalizarea mașinii se printează pe niște role de autocolant. Aceste role însă au o anumită lățime. Există role de 106 cm, role de 136 de cm și așa mai departe. Și atunci este cumva treaba ta, dacă tu faci pregătirea pentru print, este treaba ta să vorbești cu cei din producție și să afli cât de lată este rola pe care ei printează.
pentru că în momentul în care autocolantul se va aplica pe mașină, vor trebui făcute îmbinări ale fâșiilor de autocolant cu grafica, astfel încât aceasta să aibă continuitate de la un capăt la altul și grafica să arate bine în final. Să presupunem de exemplu că ai de personalizat o dubiță de marfă și ușa glisantă din spate are undeva la 140 de centimetri. Automat, cei din producție, dacă au rolele mai mici, asta înseamnă că ușa respectivă nu va putea fi personalizată dintr-o singură fâșie de autocolant și vor trebui printate două fâșii care o să se îmbine undeva la mijloc. După ce autocolantul se printează, trebuie să se lamineze mat sau lucios, la fel ca în cazul al doilea pe care l-am dat adineauri ca exemplu. În această situație însă, pentru că vorbim de o colantare completă a mașinii, nu cred că o să mai fie cazul de tăiat la cutter plotter. Și atunci trebuie doar folie de transfer aplicată peste și autocolantul este pregătit pentru aplicarea pe mașină. Surplusul de autocolant care rămâne după aplicarea pe caroserie o să fie tăiat manual de către cei din producție acolo la fața locului. În această situație este foarte important de reținut faptul că grafica trebuie să aibă continuitate de pe o parte a caroseriei pe cealaltă. Va trebui de asemenea să aibă continuitate și în locurile în care fâșiile de autocolant o să se îmbine. Dar vedem în continuare în acest videoclip mai multe detalii și o să vă arăt cum se face. Vă spuneam mai devreme de folie de transfer. Haideți să vă spun mai exact care sunt layerele de care are nevoie un autocolant ca să se poată folosi corect. În primul rând, autocolantul, fie el colorat în masă sau alb după care urmează să se printeze, are mereu o hârtie suport. Asta ajută întreg ansamblul graficii, după tăiere și debavurare, să aibă poziționate toate elementele grafice corect în continuare și nu în ultimul rând nu lasă cuțitul cutter plotterului să taie pe alte materiale care ar putea să îl deterioreze, de exemplu pe plastic sau metal. Dacă discutăm despre autocolant printat, trebuie să se lamineze mat sau lucios pentru protecția culorii. Mai apoi se face tăierea la cutter plotter și îndepărtarea surplusului de autocolant, debavurarea. După asta se aplică folia de transfer. Aceasta se aplică foarte bine pe autocolant și în momentul în care trebuie să personalizezi mașina, se desface de pe hârtia suport. Pe ea va rămâne autocolantul lipit și hârtia de suport se desface, dar atenție! Hârtia suport se îndepărtează treptat, nu toată odată. De ce? Pentru că trebuie să te ferești în primul rând de situațiile în care lipești autocolantul din greșeală în zonele ale mașinii în care nu trebuie. Cum faci asta? Desfaci hârtia suport doar la începutul autocolantului, lipești doar zona respectivă de autocolant, iar apoi treptat se trage de hârtia suport și în continuare vii cu racleta și lipești autocolantul până când termini toată fâșia. În felul ăsta te ferești de situațiile în care lipești autocolantul în zone în care nu ar trebui să fie lipit. Ca să poți să faci grafica pentru personalizarea unei mașini, ai nevoie de un șablon și există două modalități de care urmează să-ți spun pentru a putea obține aceste șabloane. Prima variantă. Există așa numitele blueprints pe care le găsești pe internet și trebuie să le cumperi. Nu sunt free. Atenție foarte mare aici. În momentul în care cumperi un blueprint, trebuie să îl cumperi corespunzător modelului de mașină pe care urmează să-l personalizezi. Se întâmplă de multe ori ca mașinile de la un an de producție la altul să-și mai fi schimbat ceva la caroseria externă, să li se fi făcut un facelift. E evident că dacă lucrezi pe un blueprint greșit, atunci și grafica există mare posibilitate să nu se potrivească. Grafica poate să ajungă să fie prea lată sau prea îngustă sau să acopere zone care nu ar trebui să le acopere. Și încă ceva. Menționează încă de la început clientului că aceste blueprint-uri trebuie cumpărate sau să ai în vedere să le pui în oferta de preț ca să nu rămână o cheltuială pe umerii tăi. A doua modalitate în care poți să obții un șablon pentru mașina pe care urmează să o personalizezi este efectiv să faci poză mașinii din toate unghiurile care urmează să fie colantate. Probabil că unii ar spune că este mai sigur să lucrezi cu un blueprint decât să faci poză unei mașini. Însă eu cred că depinde din ce punct de vedere privești lucrurile. În trecut eu a trebuit să fac grafică pentru o mașină de marfă și am primit blueprintul de la client. Am terminat grafica de făcut și a fost trimisă în producție. Dar, din păcate, în realitate, mașina de marfă era mai scundă cu vreo jumătate de metru decât blueprintul pe care eu îl primisem. Exact ceea ce vă spuneam, faptul că trebuie să fii foarte atent în momentul în care cumperi un blueprint, să îți dai seama dacă este corect pe modelul de mașină pe care tu trebuie să-l faci sau nu. Eu am avut noroc pentru că cei din producție și-au dat seama că grafica era mai mare decât mașina din realitate. Așa că să faci grafică pentru personalizarea unei mașini folosind ca șablon o poză a mașinii respective din mai multe unghiuri care trebuie colantate, din punctul meu de vedere este mai bună decât un blueprint
Din următoarele motive. Poți să măsori mașina cu mâna ta și să vezi ce cote are și să mergi la sigur. Mașinile nu au caroseria dreaptă pe ele, au tot felul de cute și în momentul în care te duci să vezi mașina cum arată, ai și acest lucru în vedere atunci când începi să realizezi grafica. Dacă te hotărăști să folosești această modalitate pentru personalizarea unei mașini, trebuie să știi încă de la început că pozele pe care urmează să le faci sunt foarte importante și trebuie făcute corect. Trebuie să încerci să te poziționezi cât mai perpendicular cu mașina ca poza să iasă foarte bine și simularea să fie una corectă, astfel încât să nu distorsionezi grafica atunci când lucrezi la ea. Fă poză la partea laterală a mașinii care are și bușonul pentru alimentare. Pentru cealaltă laterală a mașinii poți să duplichezi imaginea, să-i dai un reflect în oglindă și să elimini acel bușon. De ce îți sugerez să faci asta? Pentru că la una din mașinile pe care le-am branduit în trecut, mi s-a întâmplat următorul lucru. Am făcut poză la ambele laterale ale mașinii. Însă bineînțeles că unghiul din care am făcut pozele nu a fost identic pentru ambele laterale. Apoi, în momentul în care am început să fac simularea graficii pe mașină, bineînțeles că cele două laterale nu erau 100% identice. Cei din producție nu au realizat asta, nu s-au gândit la acest aspect și au colantat mașina conform simulării, adică laterala stângă era puțin diferită de laterala dreaptă. Mai exact, pe ușa stângă a mașinii logo-ul era centrat, iar pe ușa dreaptă a mașinii logo-ul era un pic mai aproape de geam. De altfel, pe aripa spate a mașinii elementele grafice se vedeau într-un fel, iar pe aripa dreaptă a mașinii se vedeau un picuț altfel, erau puțin altfel poziționate. Însă se pot evita astfel de probleme dacă faci o singură poză a lateralului mașinii în care ai capacul pentru alimentare și duplichezi poza, doar că în oglindă, atunci și simularea va ieși perfect de pe o latură pe cealaltă. Vreau acum să îți spun câteva lucruri foarte importante de care trebuie să ții cont, pe care trebuie să le știi atunci când vine vorba de personalizarea unei mașini. Iar dacă știi aceste lucruri tehnice, ar fi bine să le împărtășești și cu clientul tău ca să știe din capul locului de ele. Sunt unii clienți care îți impun anumite elemente grafice să le pui pe mașină, dar din păcate nu orice element grafic se poate colanta. Și o să vedem acum în detaliu la ce mă refer. Unul dintre aceste aspecte tehnice este să încerci să nu faci textul sau alte elemente grafice foarte mici. Încearcă să nu depășești 5 mm lățime. De ce trebuie să te ferești de acest lucru? Pentru că cu cât suprafața autocolantului este mai mică, cu atât aderența în timp scade. Plus că dacă mergi cu mașina să o speli, din cauza presiunii foarte puternice de apă, acele suprafețe de autocolant foarte mici se pot desface cu timpul. Chiar și producătorii de folii menționează faptul că cu cât suprafața de autocolant este mai mare, cu atât aderența este mai bună și crește durabilitatea în timp. Un alt aspect tehnic important de care trebuie să ții cont sunt zonele care separă caroseria pe mașină. De exemplu, între cele două uși sau între o ușă și o aripă. Să presupunem, de exemplu, că ai un text foarte mare și lung și vrei să îl lipești pe lateralul mașinii. Trebuie să încerci ca spațiul dintre două litere să cadă pe această linie care desparte ușile, de exemplu, și să nu trebuiască să tai litera la jumătate. Plus că, dacă faci asta, ușa se întâmplă să mai fie atinsă în momentul în care oamenii intră și ies din mașină și asta poate în timp să afecteze aderența autocolantului pe mașină. Ușor, în timp, poate să se desfacă. Un al treilea aspect tehnic important de care trebuie să ții cont este să nu branduiești, să nu colantezi bara față și bara spate a mașinii dacă sunt făcute din acel plastic negru poros. De ce asta? Pentru că autocolantul are o aderență foarte bună pe caroseria mașinii, pe tablă, dar nu pe plastic, mai ales pe plasticul acela poros. Acea porozitate scade extrem de mult aderența autocolantului și în foarte scurt timp urmează să se desfacă. Dar dacă bara față și spate a mașinii sunt vopsite, atunci se poate aplica autocolantul liniștit. Un al patrulea aspect tehnic foarte important pe care chiar te rog să îl menționezi clientului încă de la început este că simularea pe care tu urmează să o faci nu va fi niciodată 100% cu ceea ce o să rezulte în realitate. De ce? Caroseriile mașinilor au tot felul de cute, așa cum vă spuneam și mai înainte. Aceste cute consumă autocolant. Una este să ai o suprafață dreaptă pe care aplici autocolant și una este să ai o suprafață curbată. În acea curbură intră mai mult autocolant, se pierde, se mănâncă din material. Tu în momentul în care faci simularea într-un program vectorial, îți este cam imposibil să anticipezi cum va arăta 100% în realitate. Cât de mult autocolant o să se piardă în acele cute. Și atunci
este bine de specificat de la început clientului de aceste aspecte, ca în momentul final al colantării mașinii, dacă se uită comparativ la simulare cu rezultatul final, să înțeleagă de ce există acele mici diferențe. Cu cât există mai multe cute pe caroseria mașinii, cu atât diferența între simulare și realitate este mai mare. Un alt lucru tehnic important pe care să-l menționez clientului este să nu-și branduiască mașinile la temperaturi sub 10 grade. Autocolantul are niște proprietăți, dar aceste proprietăți se pierd în anumite condiții meteorologice. Din cauza temperaturilor scăzute, dacă aplici autocolantul sub 10 grade Celsius, posibil autocolantul să se întărească și când tragi de el ca să îl aplici pe mașină acolo unde ai nevoie, există posibilitatea să pocnească, să se rupă. Plus de asta, adezivul de pe autocolant are nevoie undeva la 24 de ore să lucreze și să se aplice foarte bine pe mașină. Însă nu poate să facă acest lucru în condiții meteorologice cu temperaturi foarte scăzute. Într-adevăr, furnizorii de folie menționează faptul că autocolantul lor rezistă la temperaturi de minus 40 de grade până la plus 60 de grade, să zicem. Dau un exemplu. Dar această mențiune este după ce autocolantul s-a colantat. Însă, în timpul procesului de colantare, este important să se caute o temperatură ideală undeva între 15 și 30 de grade Celsius. Deci da, este important să nu colantăm mașini nici la temperaturi foarte ridicate, pentru că în momentul ăla din nou sunt afectate proprietățile autocolantului. Atunci se înmoaie și poate să se deformeze, se pot face cute și atunci autocolantul nu mai este aplicat corect. Dacă clientul vrea să știe și te întreabă, probabil că ar fi util să-i spui și cum să dea autocolantul jos peste câțiva ani dacă vrea să schimbe grafica, să o reînnoiască. Se dă jos cu ajutorul unui fân și al unei raclete din plastic foarte ascuțite și rezistente, dar care nu zgârie caroseria. După îndepărtarea autocolantului mereu o să îți rămână adeziv, iar acel adeziv se îndepărtează cu soluții speciale. Un exemplu de astfel de soluție este Write Off. Se aplică pe caroserie, se lasă să acționeze undeva la 4-5 minute, după care se șterge. Încă un aspect tehnic important. Din cauza razelor UV, culoarea mașinii în timp are de suferit și o să își schimbe nuanța. Însă, aceste raze UV nu o să afecteze caroseria în locul în care a fost aplicat autocolant. Deci după îndepărtarea autocolantului o să se vadă o diferență de nuanță între caroseria care a fost acoperită de autocolant și caroseria care a fost afectată de razele UV. Cum rezolvi această diferență de nuanță a caroseriei? Păi există o modalitate să vopsești mașina din nou, ceea ce este destul de costisitor. Mai există modalitatea în care timpul le rezolvă pe toate și atunci, datorită razelor UV, o să uniformizeze ambele nuanțe la una singură în timp. Nu știu să vă spun 100% dacă ar merge cu un polish. În cazul nostru, pentru colantarea mașinilor în scop publicitar, se folosesc folii de la Oracal colorate în masă, mai exact Oracal 651. Cu cât numărul ăsta este mai mare, cu atât folia este din ce în ce mai groasă. De exemplu, există folii Oracal 951 folosite pentru personalizarea avioanelor. Iar pentru autocolantele care urmează să fie printate, cei de la MacTac au un kit special de folii de print dedicate pentru personalizarea mașinilor. V-am povestit tot felul de lucruri tehnice, dar nu am terminat. Videoclipul ăsta, să știți că este un videoclip foarte tehnic. Vreau să intru cât mai mult în detalii și să înțelegeți cât mai bine tot felul de aspecte importante de care trebuie să țineți cont, astfel încât branduirea mașinii să iasă foarte corect. Acum, haideți să revenim la prima variantă de personalizare a unei mașini despre care vă povesteam la început, cea cu branduirea unei mașini cu folie colorată în masă și apoi plotată. Și haideți să vedem și practic cum se face. O să vreau să vă arăt cum să măsurați o mașină, pentru că o să facem poză unei mașini și o să facem simularea pe o poză și trebuie să vă arăt pas cu pas cum faceți asta. Așa că haideți afară și să începem să măsurăm mașina. Avem de față un Mazda 6 din 2009, e mașina mea personală. În primul rând vreau să vă arăt cum să faceți cât mai corect pozele, ca mai apoi să puteți face simulările. Trebuie să te situezi perpendicular cu mașina, astfel încât să poți să o prinzi și cât mai bine toată în cadru. Pe lângă asta este foarte important să încerci să te situezi cumva la mijlocul mașinii ca înălțime. De ce asta? Dacă pozezi mașina prea de sus sau prea de jos,
imaginea se distorsionează și implicit și simularea ta o să se distorsioneze. Dacă te situezi cumva la mijlocul mașinii pe înălțime, în felul ăsta poza o să fie dreaptă și în felul ăsta și grafica ta o să fie dreaptă, poziționată pe mașină. În folderul ăsta am descărcat pozele pe care le-am făcut la mașină. Aici avem cele două poze din lateral. Observați că am făcut poză din lateralul mașinii unde am și rezervorul. Dintre cele două poze o să aleg pe prima pentru că este mai dreaptă. Aici, dacă vedeți, pare că este un picuț mai înclinată și dacă o fac în poziția asta în care mașina e mai dreaptă în imagine, nu va trebui nici grafica să trebuiască să o rotesc în simulare sau chestii de genul ăsta. Și atunci, haideți să luăm imaginea asta și să o importăm în Photoshop ca să o pregătim pentru printul pe o pagină A3. Am importat imaginea în Photoshop. De aici, de jos din dreapta, o să facem un layer cu Solid Color și o să aleg alb, deblochez layerul cu imaginea, apoi Color Fill îl mut în partea de jos. Apoi selectez layerul cu imaginea și îi dau o opacitate de 20%, poate e prea mult, cred că un 30% ar fi ok ca să văd în continuare detaliile, liniile care despart ușile și așa mai departe. Poate chiar un 40% ar fi ok. Am nevoie ca imaginea să fie redusă ca opacitate pentru că urmează pe această pagină A3 printată să scriu cotele după ce le măsor. Și atunci, dacă păstrez imaginea la 100% opacitate, nu o să am contrast suficient între pixul cu care o să scriu pe hârtie și imagine. De asta vreau să îmi listez imaginea pe un A3. Mergem la Image, Canvas Size, un A3 Landscape are înălțimea de 297 de mm pe 420 de mm. Ok, luăm imaginea și o scalăm. Nu mă interesează că a rămas sus și jos alb, nu mă afectează cu nimic. Nu mă interesează nici că este RGB, e pur și simplu o ciornă pentru mine această imagine. Nu voi avea nevoie să listez și cealaltă laterală a mașinii pentru că sunt identice, sunt simetrice. Cotele de pe laterala stângă sunt la fel cu cele de pe laterala dreaptă, doar că sunt în oglindă. Acum haideți să importăm și imaginea cu spatele. La fel am făcut două poze. În cazul de față o să aleg a doua imagine pentru că din nou mi se pare că este mai dreaptă un pic și nu va trebui să înclin grafica în vreun fel. De data asta o să o iau și o să o trag direct peste imaginea peste care am lucrat adineauri și atunci o să mi se scaleze exact pe dimensiunea A3. Îi dăm și ei un 40% opacitate, imaginea inițială o facem invizibilă. Mi-am dat seama de ceva, o să vreau ca imaginile să fie alb-negru, să nu fie color, pentru că nu am nevoie să fie color, am nevoie să fie cât mai mult contrast și atunci o să-i pun un filtru pentru a-i scădea saturația, vreau să-i scad saturația foarte mult și o fac alb-negru. Iar acum pot să o salvez. O să resalvez și lateralul mașinii ca să fie alb-negru. Acum am cele două PDF-uri create și pe astea o să le listez în două exemplare în cazul în care poate greșesc ceva atunci când scriu să mai am încă o hârtie de rezervă. Și cu astea mergem mai departe la mașină ca să o măsurăm. Acum o să trebuiască să începem să luăm și niște măsurători. Pentru asta am luat cu mine paginile A3 listate despre care vă povesteam mai înainte. De fiecare dată când o să iau o cotă de pe mașină, o să notez cota respectivă pe hârtiile respective, ca mai apoi când intrăm în program să avem cotele și să știm dimensiunea corectă la care trebuie să facem și grafica. Un lucru foarte important înainte de specificat. Dacă se poate, pe cât posibil, ar fi ideal dacă ai avea măcar aproximativ o idee despre cum urmează să arate grafica pe mașină. De ce asta? Pentru că eu în momentul de față o să încep să iau niște cote, dar nu are rost să măsor caroserie pe care nu o să fie pus autocolant, deci care nu o să fie branduită. În cazul meu nu are rost să iau cote la aripile din fața ale mașinii sau la capotă. Haideți acum să începem să luăm cotele. Se vede cum caroseria mașinii are o curbură. În momentul în care măsori, e incorect să iei o măsurătoare de genul ăsta, pentru că nu e dimensiunea corectă. Ruleta trebuie curbată pe cuta mașinii
și vedem în momentul de față aici 69 de centimetri și mergem să-i scriem pe hârtie. Am luat înălțimea. Mergem acum să luăm și lungimea ușii. Ne uităm să vedem unde este ușa, unde are burta ușa aici în exterior, pentru că acolo e lungimea maximă a ei. Și luăm din acel punct și tragem până în partea dreaptă și avem undeva la 116,5 cm. Cam așa o să procedăm și cu restul dimensiunilor pe care urmează să le luăm pentru mașină. Am terminat cu cotele de la laterala stângă a mașinii. Aceleași cote o să fie folosite și pentru laterala dreaptă a mașinii, doar că o să fie în oglindă. Mai avem de măsurat spatele mașinii și am terminat cu cotele. Bun, acum am terminat de luat cotele, hai să mergem înapoi în casă și să ne punem la calculator să începem să facem grafica, pentru că oricum afară s-a făcut cam frig. Ne-am întors în casă, haide acum să intrăm în program și să vedem ce avem de făcut cu cotele pe care le-am obținut și cu pozele făcute la mașină. Aici am folderul cu pozele făcute la mașină din mai multe unghiuri. Pe asta am făcut-o în momentul în care v-am arătat cum să faceți corect o poză. O să ne folosim de ea și o să o importăm în Photoshop. După cum vedeți în primă fază, din cauza reflecției de la caroserie, se văd tot felul de detalii aici în imagine și există posibilitatea să mă încurce în momentul în care fac simularea, să se vadă prea puternic și să mă deranjeze atunci când o să pun grafica pe ea. Și atunci, ca să iasă o simulare bună și să iasă în evidență grafica de pe mașină și nu alte reflexii, o să încerc să estompez toată reflexia asta de pe mașină cumva. Deblocăm layerul dând un click aici pe lacăt. Țin apăsat tasta Alt și trag de layer în sus ca să îl duplichez. În cazul în care nu îmi place cum o să arate după ce editez caroseria, pot să îl șterg și să revin la layerul de bază, după care să pornesc din nou. O să mă folosesc de Stamp Tool. Caut o zonă pe care o pot folosi și multiplica pentru a putea acoperi zonele care se reflectă și de care nu am nevoie. Pentru partea de jos în care se reflectă pietrișul, o să dau opacitate aproximativ la jumătate și continui și peste. Continui să fac același lucru și pe ușa din spate. Observați că avem pe ușa din spate o cută, o linie care ar trebui să continue și ar trebui să o fac să se vadă mai pronunțat. Bara din spate o să folosesc prima dată Patch Tool ca să scot detaliile de care nu am nevoie, iar apoi o să mă folosesc de Paint Tool, o să iau o culoare move de aici de pe mașină și o să dau peste. Dăm și puțin peste zona albă de aici deasupra ca să o închidem mai mult. Facem același lucru și pe aripa din fața a mașinii. Nu trebuie să fie perfect, pe mine mă interesează să am un șablon pe care să pot lucra atunci când pun grafica și să nu fie elemente care să fie mai puternice decât grafica și să iasă în evidență. Sunt mulțumit cu imaginea din momentul de față și se poate folosi. Acum, pentru că avem nevoie și de cealaltă laterală a mașinii, o să duplichez layerul, mergem la Edit, Transform și dăm Flip Horizontal și trebuie să eliminăm capacul de la alimentarea cu carburant. O să folosesc Patch Tool, trag într-o parte și a dispărut. Nu este într-adevăr o trecere perfectă, dar nu am nevoie de asta acum. Acum export cele două laterale în format JPEG. Am importat și spatele mașinii, vreau la fel și la el să
elimin toate zonele astea care se reflectă și de care nu am nevoie. O să folosesc Patch Tool pentru a face zona de aici din dreapta de pe portbagaj cât mai curată, iar apoi o să mă folosesc de Stamp Tool pentru a o multiplica și pe celelalte zone. Acum o să folosesc brush-ul din nou ca să acopăr zonele de lumină. Acum imaginea este ok, pot să o export ca să ne folosim de ea pentru personalizare mai departe. Pentru că în Illustrator dimensiunea artboard-ului este limitată undeva la maxim 6x6 metri, va trebui să lucrăm la scară de 1:10 și acest lucru este foarte important de menționat și celor din producție în momentul în care le vom livra fișierul final. Deocamdată o să-i dau o dimensiune random de 1000x1000 de milimetri. Cu drag and drop o să tragem imaginea pe care am editat-o, lateral stânga, începem cu ea. Acum, cum îți este ușor să convertești la scară de 1:10? Cel mai simplu este ca atunci când măsori să îți iei cotele în centimetri, așa cum ați văzut că am făcut și noi. Apoi, când convertești la scară de 1:10 în Illustrator, pur și simplu schimbi unitatea de măsură din centimetri în milimetri. De ce? Hai să o luăm una din cote să o dăm exemplu. Înălțimea ușii din față avea 69 de centimetri. Arată cam așa în lungime în program, pe când 69 de milimetri arată așa, adică a 10-a parte din cei 69 de centimetri. Adică am redimensionat linia din stânga la scară de 1:10. Acum că am făcut această cotă la scară de 1:10 pentru înălțimea ușii din față, redimensionez imaginea până când ușa ajunge să aibă înălțimea egală cu înălțimea liniei create adineauri. În acest moment, și celelalte cote sunt aproximativ corecte pentru că se scalează proporțional. De exemplu, ușa în partea de jos când am măsurat avea 111 cm. Deci aici la noi în simulare trebuie să facem o linie care să aibă o lungime de 111 mm, pentru că am spus că schimbăm unitatea de măsură din centimetri în milimetri și atunci lucrăm la scară de 1:10. Dacă luăm linia asta și o aducem aici în partea de jos, vedeți că este aproximativ egal. Într-adevăr, aici se vede un pic o diferență. Nu vor fi niciodată 100% identice cotele, pentru că e vorba de o simulare făcută cu o poză, dar e în regulă. Există tot timpul un mic decalaj din cauza unghiului în care ai făcut poza, dar este important că dimensiunea este aproape la fel. Haideți să luăm un exemplu pentru linia ușii din partea de sus. Avea 118,5 cm. Aici trebuie să punem 118,5 mm. Aceeași situație, vedeți, e aproape perfect pusă, dar este în regulă, putem lucra așa cu ea. Acum redimensionăm artboard-ul în funcție de dimensiunea imaginii, blochez layer-ul cu imaginea. Acum eu fac cu pen-ul un contur al mașinii în zonele în care o să fac grafică, iar în zone precum mânerele de la uși sau geamurile o să folosesc Pathfinder pentru a le decupa, pentru că voi lucra cu Clipping Mask, iar acolo nu vreau să am grafică suprapusă. Acum începem să fim creativi. Din cauza că mașina mea este foarte închisă la culoare, are un mov foarte închis, nu voi folosi galbenul de la Pixel Play. Deși aș putea, pentru că există suficient de mult contrast, dar parcă nu îmi surâde foarte tare combinația de culoare și voi folosi alb. În cazul tău, poți să faci grafica în funcție de elementele grafice pe care le are identitatea vizuală la care lucrezi. Încearcă să nu pui foarte multe elemente și să ții grafica mai aerisită.
terminat grafica pentru laterala stângă. După cum ați văzut, am încercat să țin cont ca logo-ul de pe ușa din față să fie centrat pe mijlocul acesteia, de asta m-am uitat în partea stângă și în partea dreaptă să fie o distanță egală. De asemenea, liniile de la triunghiurile goale în mijloc au o grosime mai mare de 5 mm. Dacă le măsurăm, vedem că scrie aici 1,42 de mm, ceea ce înseamnă că dacă am luat scara normală de 1 la 1, asta ar însemna 1,4 cm. Aici în spate nu e nicio problemă că acest triunghi se suprapune și peste capacul de la alimentare. Este o formă mai mare, plină și nu o să-i afecteze foarte mult aderența în timp. Selectez Artboard Tool, țin apăsat tasta Alt și trag în jos ca să duplichez artboard-ul de deasupra cu tot cu grafica de pe el. Apoi selectez toată grafica de pe artboard-ul din partea de jos și îl transformăm, îi dăm o reflecție verticală. Apoi, ca informația să se citească corect, mergem și selectăm din nou logo-ul, îi mai dăm încă o dată această reflecție verticală ca să se poată citi. Același lucru îl facem și cu iconițele de social media. Singura diferență este că va trebui să schimbăm imaginea pentru că avem aceeași imagine cu capacul de la alimentare aici și trebuie schimbată. Mergem la Links, îi dăm Relink și selectăm cealaltă imagine cu laterala dreaptă. Este normal să se poziționeze așa pentru că are efectul de reflect activat. Mergem din nou și îi dăm și ei reflecție verticală, iar acum capacul din spate a dispărut. Acum avem și laterala stângă și laterala dreaptă a mașinii. Mai avem însă de făcut și spatele. Importăm imaginea. La fel ca înainte, alegem o cotă din cele pe care le-am măsurat. De exemplu aici, sub tripla din spate, avem 27 de centimetri, convertit la scară de 1 la 10 înseamnă 27 de milimetri. Selectăm imaginea și o scalăm. Și în acest caz o să folosesc pentul ca să fac un clipping mask. Acum începem să fim creativi. Ok, în mare cam asta este grafica, nu o să mai insist foarte mult asupra ei. În videoclipul ăsta important este să înțelegeți cum pregătiți o grafică pentru personalizarea unei mașini. Nu o să pun acum foarte mult accent pe cum o să arate grafica. Un aspect important aș vrea să vă menționez totuși la grafica din spate. Simularea nu este 100% cu ce o să se întâmple în realitate. Mai exact, aici în partea dreaptă sus, vedeți că linia asta din dreapta la mine în simulare merge așa, drept în sus, dar în realitate, de fapt, o să fie un picuț înclinată, pentru că din acest punct, deci de la această cută în sus, mașina are caroseria lăsată în față și atunci și autocolantul o să se lase un pic în față, deci nu o să fie așa, o să fie un picuț aplecată. La fel și aici, nu o să meargă complet dreaptă, o să fie un picuț înclinată în partea asta. De asemenea, aici probabil că o să trebuiască să fie tăiată undeva, tăiat în zona asta autocolantul, pentru că de aici vine o cută așa în interior și o să trebuiască dus autocolantul în acea adâncitură. Deci de asta spun că trebuie să fiți conștienți de faptul că o simulare nu o să arate 100% niciodată cu ce o să fie în realitate și trebuie să anunțați clientul de acest detaliu de la început. Acum haideți să vă arăt cum pregătesc eu grafica pentru a o trimite la producție. Având în vedere că mașina a fost măsurată de mine, nu de către firma care urmează să o colanteze, o să le dau toate cotele pe care le-am măsurat la mașină, ca în cazul în care vor avea nevoie să le aibă la îndemână.
Pentru asta duplichez artboard-ul din partea de sus, toată grafica de pe mașină o șterg, pentru că mă interesează să le dau doar cotele caroseriei. O să-i reduc opacitatea imaginii undeva la 40%, blochez layer-ul, iar acum în funcție de cotele pe care le-am luat, încep să le pun aici. De la mânerul ușii până undeva în zona asta, o să pun o culoare stridentă și evidentă. În realitate sunt 910 mm. Vă recomand să le dați cotele la producție în milimetri pentru că ei în general lucrează în milimetri și le este la îndemână. Mai apoi luăm următoarea cotă de la linia din partea de sus. Mergem mai departe și mai avem o cotă undeva aici în partea de jos. După care mai avem una jos de tot, la ușă. Apoi avem înălțimea ușii. Am terminat cu cotele de pe ușa din față, mergem acum la ușa din spate. Mai avem aici la aripa din spate câteva măsurători. Cam astea sunt cotele pe care le-am luat pentru laterala stângă, bineînțeles că aceleași sunt și pentru laterala dreaptă, doar că în oglindă. Le selectez pe toate, le grupez, Ctrl-G, țin tasta Alt apăsat și le duplichez în jos, țin apăsat pe Shift ca să le trag perfect în jos nemișcate, click dreapta, Transform, Reflect, Vertical și acum le poziționăm din nou. Acum, într-adevăr, o să trebuiască să dăm din nou reflect la tot textul pentru că nu se poate citi. Mai apoi o să dăm și cotele pentru spatele mașinii. Mai sunt unele cote pe care într-adevăr eu le-am luat, dar nu are rost să le mai pun pentru că nu i-ar ajuta cu nimic pe cei din producție. De exemplu, am măsurat partea de jos aici, de la un capăt la altul, sau înălțimea aici de sub număr până la linia din partea de jos. Nu are rost să pun aceste cote pentru că nu i-ar ajuta cu nimic. Le selectez și pe acestea și le grupez, Ctrl-G. Acum, ca să încerc să mă asigur că grafica la final pe mașină o să arate cât mai apropiat de simularea mea, eu încerc să le mai fac încă un artboard cu simularea pe care vin cu niște specificații de care ei să țină cont, deci să le citească și în momentul în care colantează mașina să țină cont de ele. Și atunci o să duplichez acest artboard, șterg de pe el cotele, iau mașina cu tot cu grafică de aici din stânga și o duplichez pe acest artboard. Selectez tot și grupez, blochez grupul, iar acum o să încep să vin cu specificații. Cam astea ar fi detaliile de care consider eu că ar trebui ei să țină cont. Deci, recapitulăm. Aici, în partea de jos, observați că autocolantul are o formă curbată aici la capătul din dreapta, datorită formei ușii. În mod normal, dacă eu le-aș da autocolantul exact pe forma asta, eu de fapt nu am de unde să știu care e curbura perfectă în realitate, pentru că mi-e greu, nu am cum să o măsor. Și atunci nu ar trebui la producție să le dau grafica exact în această formă. O să vedeți că atunci când o să pregătim autocolantul pentru producție, în zona asta eu o să mă lungesc cu el un picuț mai mult în dreapta. Ei când o să-l aplice dintr-o bucată de la un capăt la altul, iar mai apoi surplusul care rămâne o să-l îndepărteze cu un cutter sau cu ce taie ei exact de pe conturul ușii ca să rămână perfect acoperit de la un capăt la altul. Și atunci o să iasă ca în simulare, doar că am vrut să le și specific lucrul ăsta să știe de treaba asta. Aici, în ceea ce privește
iconițele, le-am spus că le-am precizat că trebuie să fie aliniate pe orizontală cu centrul logo-ului, iar logo-ul trebuie să fie pus pe ușă în funcție de mijlocul vertical al ușii și de asta am și tras săgeata asta, că poate e un termen așa care, nu știu, poate să-ți dea cu virgulă, să nu înțelegi exact ceea ce vreau să spun și atunci de asta am subliniat și am tras săgeată să le explic exact, concret, la ce linie mă refer și cum vreau să fie poziționat. O să iau toate elementele astea pe care le vedeți aici și o să le duplichez, să le pun și pe cealaltă laterală a mașinii. O să continui cu specificațiile și pentru spatele ei. Și aici am două specificații, mai exact iconițele de social media și logo-ul Pixel Play Design vreau să fie centrate pe orizontală cu centrul logo-ului Mazda și de asemenea distanța de aici de la colțul triplei până la logo și de la capătul graficii până la logo-ul Mazda să fie egale. De asemenea aici vârful de la triunghi țin foarte mult să fie cât mai mult centrat, tot la fel cu logo-ul de la Mazda și să indice către el. Ultimul lucru pe care urmează să-l fac este să le dau grafica pentru colantare separat de imagini și atunci o să creez un nou artboard, îl duplichez pe ăsta de aici, o să șterg tot ce este pe el, luăm doar grafica de aici de pe mașini, o copiem, o aducem aici pe artboardul ăsta, deocamdată nu se vede nimic pentru că este albă, va trebui să șterg clipping mask-ul în care este adăugată grafica. Acum selectez tot și o să îi dau o altă culoare. Pe ei la producție nu îi interesează culoarea pe care o are grafica ta vectorială. Fiind grafică vectorială, adică aceste puncte care creează forma, doar de aceste puncte are nevoie aparatul cu care se taie folia, cutter plotterul. Și tu pui în aparatul respectiv orice culoare de folie. Deci eu pot să-i pun aici și culoare roz pentru că ei oricum tot folie albă o să taie. Un lucru foarte important în momentul în care dai o grafică pentru tăiat la cutter plotter este ca formele care se intersectează trebuie să fie unite și avem aici o astfel de situație când acest triunghi este suprapus peste celălalt. Aceste două triunghiuri va trebui să le unesc cu Pathfinder pentru că dacă le las așa, cuțitul o să îmi treacă prin linia asta și pe aici și o să-mi taie autocolantul cum nu ar trebui. La fel și aici, cuțitul o să treacă prin zona asta și zona asta și atunci practic încă o formă aici la mijloc care de fapt nu ar trebui să existe. Dacă merg la Pathfinder și le unesc, atunci cuțitul o să vină așa și o să continue pe la vârful triunghiului, apoi merge pe linie în jos și atunci nu o să taie unde nu ar trebui să taie. Același lucru mai trebuie făcut și aici în partea de sus. Alte astfel de situații nu mai avem. O să selectez grafica, să văd unde am opacitate și să-i dau opacitate 100%. Da, aici mi-a făcut forma așa pentru că nu i-am dat expand. În momentul de față forma este doar un stroke. Îi dăm aici un swap, păstrăm doar stroke-ul și culoarea plină o eliminăm, apoi mergem la object, îi dăm un expand și acum avem și aici așa cum ar trebui să fie. Ca să îi ajut la linia asta, vă spuneam adineauri că va trebui să o lungesc mai mult în partea dreaptă. Și atunci îi dau un Ctrl-C și Ctrl-F ca să fac paste in place. Cea de pe layerul deasupra o las nemișcată și cea de pe layerul de desubt, haideți să și blocăm layerul de deasupra, cea de pe layerul de desubt o să o măresc în partea dreaptă. În momentul de față am dat cotele pentru grafica ce urmează să fie colantată.
Dimensiunile se dau pe ansamblul graficii ca ei să poată să-și facă și o ofertă de preț. De exemplu, triunghiurile astea cum sunt aici, așa se taie, exact cum tu le-ai făcut grafica, o să fie pierdere de material de autocolant pe care tu va trebui să îl suporți ca și costuri, pentru că după tăiere și îndepărtarea autocolantului în surplus, elementele grafice pe care tu le-ai făcut trebuie să rămână exact în poziția în care le-ai făcut. Și da, ai putea să faci economie de material dacă, de exemplu, ai luat triunghiul ăsta și l-ai poziționa aici, ăsta l-ai luat și l-ai întoarce în felul ăsta aici și așa mai departe, deci să le aduni într-o suprafață mult mai mică, doar că nu o să stea nimeni mai apoi ca să ia fiecare triunghi și să ți-l poziționeze cum ai tu de fapt nevoie. Și atunci se calculează pe suprafața întreagă, deci pătratul care înconjoară toată suprafața ocupată de aceste triunghiuri. La fel și la logo, la fel și la iconițele de social media și așa mai departe. Aici am ținut totuși să le mai fac încă o simulare ca să le amintesc faptul că din această fâșie, deci am dat dimensiunea pe fâșia brută, să zic așa, de autocolant, dar am ținut mai sus să le menționez încă o dată că ea va fi mai scurtă, va fi tăiată după ce o să fie aplicată și că le-am lăsat acolo un surplus cu care să poată să se joace. O să duplichez tot ce am făcut în partea de sus și pentru partea de jos, doar că o să fie în oglindă, pentru că o să fie exact aceeași grafică, doar că în oglindă pentru laterala dreaptă a mașinii. O să continuăm acum să dăm cotele și pentru grafica de pe spatele mașinii și am terminat și cu asta. Am terminat cu cotele și pentru spatele mașinii. Acum, dacă vă întrebați de unde am știut care sunt dimensiunile graficii de pe mașină, răspunsul e următorul. Având în vedere că grafica pe care am făcut-o pe un șablon redimensionat la scară de 1 la 10 al mașinii, automat înseamnă că și grafica am scalat-o corect în funcție de dimensiunile de cotele pe care le-am luat la mașină. Și atunci, în momentul în care, să zicem că selectez iconițele de social media, dacă mergem la transform, avem aici o înălțime de 81-82 de mm aproximativ, da? Și aici avem o lățime de 31 de centimetri, deci de 310 mm. Aici am greșit când am scris, trebuia să fie 310 mm. Da? Și cum mi-am dat seama? Când am selectat linia, la linie îți dă o dimensiune. Uite aici, 30,973 de mm. Dacă vorbim de rescalarea acestei dimensiuni la scară de 1 la 10, atunci o să fie 309,73 de mm, adică 310 mm. Rotunjim. Dimensiunile, chiar dacă vorbim de scară de 1 la 10, se pun dimensiunile din realitate. Aceste cote date grafici în principiu o să ajute cel mai mult pe cei din producție să-ți facă o ofertă de preț cât mai rapid și să nu trebuiască să stea și să ia ei fiecare element în parte și să vadă cât de mare e ca să poată să facă o ofertă de preț. Deci cumva îi ajut și pe ei, dar te ajut și pe tine. Acum o să iau toate elementele din grafică, o să le pun într-un singur folder, Ctrl-G pentru a le grupa și blochez layerul cu ele, îi dăm chiar și un invisible, iar acum toate elementele de aici o să le selectez, o să le bag și pe ele într-un grup și mergem la Object Expand Appearance și mai dăm încă o dată un Expand ca tot ce e aici să se convertească în outline, pentru că nu știu dacă ei o să aibă fonturile pe care eu le-am făcut aici sau o să se respecte stroke-ul liniilor și așa mai departe și atunci mai bine toate formele de aici să fie convertite outline ca să fim 100% siguri că nu o să fie probleme. Și acum deschidem din nou grafica și o deblocăm. Același lucru o să facem și aici, imaginile sunt blocate și o să selectăm toată grafica. O să-i dăm un Ctrl-G ca să o grupăm, Object Expand Appearance
și mai dăm încă o dată expand, ok. Și acum este și ea convertită outline și același lucru o să-l facem și aici imediat după ce blocăm imaginile. Ce am făcut pe artboard-ul ăsta a fost să mai duplichez încă o dată grafica și aici, ca să o aduc pe curat, fără cote, fără absolut nimic, ca cei din producție, atunci când au nevoie să o producă, să poată să o ia de aici imediat și să o taie. Vă aduceți aminte de momentul în care am unit aceste două triunghiuri? Ca să verifici totuși să nu mai existe și altfel de situații de genul ăla, folosești comanda Ctrl-Y, o să ți se vadă toată imaginea în felul ăsta. Vedeți că aici nu se mai văd acele două linii de intersecție. Dacă nu le-aș fi unit, s-ar fi văzut aceste linii acolo. Deci toate liniile, toate formele trebuie să fie unite, să fie dintr-o singură bucată. Aici la litere la fel, vedeți că fiecare literă este din câte o bucată. Ca să faceți o astfel de verificare, folosiți comanda Ctrl-Y, la fel și aici, totul este curat și arată bine. Ca să reveniți înapoi la imaginea normală, mai apăsați încă o dată aceeași comandă. Acum avem toate aceste artboard-uri, să facem o recapitulare la ele. În partea stângă avem artboard-ul cu simularea finală, cum ar trebui să arate mașina aproximativ în realitate. După care avem un artboard cu cotele mașinii pe care le-am luat. Pe al treilea artboard avem câteva specificații de care cei din producție ar trebui să țină cont în momentul în care pun grafica pe mașină. După care avem cotele graficii pentru a-i ajuta să ne facă o ofertă de preț și să vadă cât de mare este suprafața de autocolant care urmează să fie tăiată. Și la final avem grafica pe curat ca să o poată folosi pentru tăiere, să nu trebuiască să o ia de aici, să șteargă cotele de deasupra și așa mai departe. Acum, ca să pregătim fișierul pentru print, în primul rând, apropo, ca să vezi imaginea așa curată, fără toate tool-urile pe aici, prin stânga și prin dreapta, fără toate aceste panel-uri, trebuie doar să apeși tasta Tab și dispar. Ca fișierul să nu depindă de linkuri externe, eu am luat toate imaginile și le-am dat embed. Îți recomand să deblochezi toate layerele pe care le-ai blocat mai înainte. Da, avem astea invizibile. Îți recomand să ștergi toate layerele care sunt invizibile, nu ai nevoie de ele atunci când le dai către producție. Deci să nu ai niciun layer blocat și să nu ai layere ascunse. Tot textul ai grijă să îți fie convertit la puncte, iar imaginile, acum aici mi apare un buton de Unembed, dar în momentul în care importi o imagine, haideți să vă arăt ce se întâmplă. În momentul în care o selectezi, observi că apare și acest X pe mijlocul imaginii, îți evidențiază faptul că această imagine este importată și depinde de un link extern, de un fișier pe care îl ai undeva în calculator stocat. Dacă vrei ca fișierul Illustrator să îl iei și să îl dai către producție sau către altcineva și să nu trebuiască să-i dai și linkurile externe, o să trebuiască să-i dai embed la fișierul respectiv. Un alt lucru pe care poți să-l faci atunci când salvezi este să dai Save, File, Save As. Eu am deja denumit fișierul, apoi când îi dai Save, salvăm peste de data asta, ai aici un buton Include Linked Files. Pentru că eu i-am dat embed la imagini, nu mai trebuie să faci acest lucru, dar dacă nu îi dai embed imaginilor, poți să bifezi acest buton Include Linked Files și atunci fișierul Illustrator nu va mai fi dependent de linkurile externe. Îi dăm și noi OK. Acum, ca să mă asigur că, Doamne ferește, cei din producție poate nu lucrează cu Illustrator și nu pot să deschidă fișierul, poate lucrează cu Corel sau mai știu eu ce alte programe, o să le salvez și un PDF în prima fază. În principiu PDF-ul se poate deschide fără nicio problemă într-un fișier vectorial. Pe lângă asta, ultimele două artboard-uri o să le export și într-un fișier EPS ca să fiu sigur că mai au încă un fișier vectorial pe care îl pot deschide. Acestea sunt cele două artboard-uri și la final de tot o să fac și un export
JPEG ca să fiu 100% sigur că are de toate. La final eu iau toate aceste fișiere de care am nevoie, deci iau EPS-urile, iau fișierul Illustrator, iau PDF-ul și iau și simulările. Le iau pe toate, le pun într-un link de WeTransfer pentru că sunt destul de mari, uite au 556 de MB. Le pun într-un link de WeTransfer, iar în momentul în care fac mail-ul către producție și îl trimit către ei, le specific și faptul că grafica este realizată la scară de 1:10 ca să țină cont de asta, pentru că atunci când o vor da în producție va trebui să rescaleze de 10 ori mai mult. Pe lângă asta, tot timpul le las și un număr de telefon de contact. Ați văzut că le-am dat foarte multe informații. Se mai întâmplă câteodată să nu înțeleagă toate lucrurile pe care eu le-am scris acolo, deși am încercat să le dau cât mai multă informație ca să îi ajute. Și îi rog să mă contacteze dacă există vreo nelămurire. O să continui acum cu a doua variantă de personalizare a mașinilor, de care vă povesteam încă de la începutul videoclipului, în care avem făcută o ilustrație sau o imagine sau un personaj pe mașină. O să vedeți că o să iau acum ca exemplu un personaj, o să punem un bucătar. Să presupunem că o să creăm de la zero o ilustrație în Photoshop, pe care mai apoi urmează să o punem pe mașină. Și atunci, ca să ne dăm seama de dimensiunea artboard-ului pe care urmează să lucrăm, ne uităm pe cotele mașinii pe care le-am luat și dacă vă aduceți aminte, înălțimea ușii din spate avea undeva la 72,5 cm. Având în vedere că avem și pragul mașinii din partea de jos, să presupunem că urmează să-l colantăm și pe acela, atunci, în cazul ăsta, ar trebui să luăm dimensiunea artboard-ului un pic mai mare decât înălțimea ușii. Dacă este material în plus, nu este nicio problemă. Problema e atunci când este în minus. Așa că dacă ușa are 72,5 cm, având în vedere că nu am măsurat pragul, ca să fiu 100% sigur, îi dăm o dimensiune de 90 de cm a artboard-ului, facem un artboard pătrat și atunci venim în Photoshop, schimbăm unitatea de măsură în milimetri. 90 de centimetri înseamnă 900 de milimetri cu o rezoluție de 300. Modul de culoare îl dăm în CMYK și Create. Pe acest artboard eu o să import o ilustrație pe care am descărcat-o de pe Freepik. Layerul din spate alb îl ștergem, iar acum presupunem că am creat deja ilustrația în Photoshop și trebuie să o exportăm ca să o putem importa mai departe în Illustrator. Pentru asta vă recomand să salvați fișierul în format TIFF, pentru că fișierele TIFF suportă și modul de culoare CMYK, și plus de asta rămâne și fundalul transparent. Dacă v-aș spune să salvați PNG, PNG-ul se folosește doar pentru online și nu suportă mediul de culoare CMYK și atunci ar suporta și schimbări de culoare. Mergem să salvăm fișier TIFF. Observați că am lucrat la scară de 1:1. Grafica a fost făcută la scară de 1:1, iar când o să o importăm în Illustrator, va trebui să o redimensionăm la scară de 1:10. O să îl mai măresc puțin pentru că în partea de jos nu mi acoperă suficient pragul, dar vreau totuși capul bucătarului să fie undeva mai sus. Acum îl mut puțin mai în stânga pentru că nu vreau degetele să cadă pe linia care desparte ușa de aripă. Am descărcat acest logo de pe internet ca să terminăm personalizarea mașinii. O să trebuiască să mai modific un pic la el. În primul rând, pălăria este făcută din linii. Vedeți, aici este stroke și atunci va trebui să îl convertim tot outline. Apoi vedeți că unele linii se suprapun unele peste celelalte și am zis că trebuie să fie o formă completă, ca nu cumva cuțitul cutter plotterului să vină și să taie pe aici și atunci mergem la Pathfinder și dăm Unite. Ok, acum avem aceste linii, avem aceste cercuri în spate care se intersectează cu pălăria și nu vrem să se întâmple asta și atunci selectăm cercul, îi adăugăm un punct aici și unul aici, apoi ăsta de aici din partea de sus îl ștergem și același lucru facem și cu cercul exterior, adăugăm două puncte în plus și
ăsta de aici îl ștergem, apoi mergem aici la stroke și facem capetele rotunde la cercuri ca să arate un pic mai bine. Liniile astea le dăm Object Expand, aici astea două trebuie unite. Nu o să pot selecta și cercul exterior pentru că este stroke. Textul îl selectăm, click dreapta, Create Outline, iar acum textul din partea de sus îl selectăm cu tot cu linia care era sub el, iar apoi selectăm și acest dreptunghi și ne ducem pe minus front. Tot ce am făcut până acum a fost să pregătesc logo-ul într-o formă corectă pentru a-l putea tăia la cutter plotter, la fel cum am făcut și în prima variantă inițial. Dacă dăm Ctrl Y, acum vedem că nu mai sunt linii care să se intersecteze, de asta a trebuit să fac această spărtură aici la acest ribbon, să-i zic așa. La fel aici în partea de sus la pălărie am unit toate formele ca să fie făcut dintr-o singură bucată. Textul, uite aici textul are o problemă, aici nu ar trebui să arate așa și atunci selectăm litera E, mergem la Pathfinder și dăm Unite și acum este dintr-o singură bucată. Haideți să verificăm și textul de sus. Mai avem o problemă aici la mustață, dar selectăm tot logo-ul și dăm Unite și atunci dispare acea problemă. Am poziționat și logo-ul pe ușă, bineînțeles că se mai poate interveni la grafică și se mai pot face tot felul de lucruri, poate tot felul de elemente din bucătărie pe care le-am putea la fel tăia vectorial ca și logo-ul și puse pe aici pe lângă bucătar să zboare într-o parte și în alta, dar scopul meu este să vă arăt cum să pregătiți pentru print și o ilustrație pe care vreți să o puneți pe mașină, așa că o să mă opresc aici cu grafica și o să continuăm mai departe cu partea tehnică să vă arăt cum pregătiți grafica pentru producție. Bineînțeles, la fel ca și înainte, copiem grafica de pe laterala stângă, o aducem și pe laterala dreaptă. Pentru că pe spate suprafața este foarte mică, de data asta o să o scoatem din calcul. Acum că grafica e făcută, trebuie să ai un contur de tăiere pentru a putea tăia la cutter plotter grafica printată. Deci prima dată se ia grafica și se printează, și aici mă refer la personajul de pe ușa din spate, după care se înfoliază, se laminează mat sau lucios și apoi trebuie să se taie, dar ai nevoie de un contur vectorial pentru asta și există două modalități prin care poți să faci asta. Haideți să dăm și embed la ilustrații. Una dintre modalități este să folosești pentul și să începi să faci conturul desenului de la un capăt până la celălalt. Doar că eu nu vă recomand să faceți asta și o să vă dau o modalitate mult mai rapidă de a face lucrurile, pentru că așa este mult mai dificil și durează mai mult timp și nu este nicio precizie foarte mare. Și atunci ne întoarcem în Photoshop și ilustrația pe care o avem pe acest layer, o să fac următorul lucru. Dau dublu click, mergem la Color Overlay și îl fac negru, complet. Observați că aici am niște linii de care nu am nevoie și atunci o să apăs tasta Control și apăs aici în stânga pe iconiță, pe imagine, ca să-mi facă o selecție completă a layerului și cu brush tool, îl fac mare de tot, o să dau peste tot ca să acopăr suprafața. Acum că i-am schimbat culoarea, Image, Mode, schimbăm în RGB, apoi salvăm fișierul într-un format PNG. Ne întoarcem în Illustrator și importăm PNG-ul pe care tocmai l-am făcut. Acum, ca să facem contur de tăiere, selectăm acest PNG și îi dăm Image Trace. Dăm Expand, ștergem toată zona albă și am făcut imaginea o formă vectorială în momentul de față.
Nu am fi putut face lucrul ăsta să iasă o formă atât de bună dacă am fi păstrat ilustrația normală cum ar fi fost. De asta am făcut toată forma neagră, pentru că eu doar de conturul exterior al acesteia am nevoie. Acum, o poziționăm cât mai bine suprapusă peste imagine, iar acum selectăm toată forma, îi dăm un stroke de o altă culoare, mai dăm de, să zicem, 1 punct, 1,5 puncte. Culoarea plină o eliminăm, mergem Object, Expand, OK. Iar acum selectăm linia exterioară a acestei forme și dăm Delete. Ce am făcut de fapt este să micșorăm un picuț această formă, am șters un pic din ea, din exteriorul ei. De ce am făcut acest lucru? Pentru că această formă, acum o selectăm, facem un swap, acesta va fi de fapt conturul nostru de tăiere. Ne-au rămas astea aici. Acum să vă explic de ce am făcut acest lucru. În momentul în care autocolantul se pune la cutter plotter să taie, acel cutter plotter nu o să poată să taie perfect pe linia de margine a ilustrației. Deci niciodată nu o să nimerească perfect. O să existe un decalaj de 1 mm, 2 mm. Există posibilitatea din cauza acelui decalaj, ilustrația printându-se pe autocolant alb, de exemplu în partea asta cuțitul să taie un picuț mai în dreapta și atunci aici posibil să îți rămână o linie albă din cauza că acel cuțit nu a tăiat perfect. Dar dacă îi dai un contur de tăiere care să taie un pic mai în interiorul graficii, să nu fie deranjant, foarte puțin în interior, atunci o să eviți probleme cu acest decalaj. În ceea ce privește ilustrația, vă recomand să o puneți pe un artboard separat, în care să-i dați bineînțeles și cotele. Puteți să puneți ilustrația cu conturul de tăiere peste, ca să vadă că pe acolo o să trebuiască să fie tăiat, dar menționați-le că nu trebuie să se printeze acel contur de tăiere, deci nu trebuie să fie în grafică pentru print, el are rol doar de tăiere și de asta puteți să puneți ilustrația separat într-o parte și conturul de tăiere separat în cealaltă parte, mai în dreapta, ca să vadă că sunt și separate și acolo este doar un preview, să zic așa. Nu mai are rost să o iau de la capăt ca și pentru prima variantă. Ați văzut cum pun cotele la grafică, ați văzut cum le dau toate informațiile de care au nevoie. Se salvează aceleași fișiere ca și în prima situație. Logo-ul de pe ușă o să fie produs la fel ca și în prima variantă, deci o să se taie în folie albă, doar ilustrația va trebui printată. Scopul aici a fost să înțelegeți cum faci să printezi grafică pe care să o tai pe o anumită formă. Mai avem a treia variantă în care discutăm de o colantare totală a mașinii. Pentru asta am un blueprint de la o dubiță pe care am colantat-o pentru un client acum mai mult timp. Este un blueprint de la un Citroen din 2016, o dubiță mai mică. Dacă ne uităm la layere să vedem ce ne dau ei aici, avem title, deci numele mașinii, putem să-l dăm pe invizibil pentru că nu avem nevoie de el. Mai avem numele site-ului de pe care a fost cumpărat blueprintul. Avem scara, aici dacă vă uitați scrie 1:25, deci ei au făcut acest blueprint la scară de 1:25, nu la scară de 1:10 așa cum am făcut noi până acum, așa că o să trebuiască să luăm să o redimensionăm. Putem să dăm și scara pe invizibil pentru că nu avem nevoie. O să facem în felul următor. Avem în primul rând nevoie să redimensionăm acest blueprint pe scară de 1:10. Și atunci o să facem simplu. Dacă selectăm această săgeată, o să vedem că aici pe înălțimea ei sunt 76 de mm. Ca să faci un calcul simplu, așa, ca să îți dai seama de scara de 1:25, 1900 aici este cota în milimetri din realitate, înălțimea mașinii cât ar fi ea în realitate. Iar aici, dacă selectezi săgeata, ați văzut că ne dă 76 de mm pentru că este scalată la scară de 1:25. Cum poți să calculezi asta ca să verifici dacă este corect? Faci 1900 împărțit la 25, că scara este de 1:25 și îți dă exact 76 de mm cât este înălțimea aici. Noi o să avem nevoie să o rescalăm la scară de 1:10.
Deci 1900 împărțit la 10 și ne dă 190 de milimetri, ar trebui să aibă de fapt înălțimea mașinii noastre. O să trebuiască să fac un dreptunghi de 190 de milimetri înălțime. O să șterg aceste guideline-uri și selectez cele două grupuri și o să le scalăm până când înălțimea mașinii de aici o să ajungă să aibă aceeași înălțime cu dreptunghiul negru. Bun, acum grafica este scalată la scară de 1 la 10, mărim și artboard-ul. Blueprint-ul de aici din dreapta nu mă ajută pentru realizarea graficii decât pentru banda asta de sub faruri. În rest, capota nu mă ajută pentru că acolo e grafica distorsionată, este în perspectivă către geam, grafica este aplicată. Și atunci pentru capotă o să am nevoie de blueprint-ul de aici din stânga de jos. Pentru spate văd că are două modele, o să luăm unul dintre ele și laterala stângă automat se replică și pentru laterala dreapta. Va trebui să facem un pic de ordine aici în leere pentru că sunt toate layerele aruncate la grămadă într-un grup și noi o să avem nevoie de ele să fie mai organizate și atunci o să blochez layerul pe care avem culorile. O să selectez toată grafica, tot conturul de aici, de pe mașina, de pe lateralul mașinii. O să-i dau Ctrl X, Ctrl F pentru Paste in Place și o să le grupăm ca să le am într-un singur grup doar pe ele. După care o să facem același lucru pentru partea de sus a mașinii, Ctrl X, Ctrl F, Ctrl G. O să luăm și spatele ăsta, Ctrl X, Ctrl F, Ctrl G. Ok. Hai totuși să grupăm și celelalte două rămase, Ctrl X, Ctrl F, Ctrl G și ne mai rămâne ultima, Ctrl X, Ctrl F, Ctrl G. Bun. Și acum avem fiecare line art al fiecarei laterale de mașină pusă frumos pe câte un grup separat. Văd că a mai rămas ceva aici, nu-mi dau seama exact ce sunt. O să le șterg, ok, și acum avem fiecare laterală pe câte un layer separat. O să blochez acum tot grupul cu line art-ul și o să mergem, o să ne întoarcem acum la layerul cu culoarea mașinii, da? Și avem așa, în primul rând facem așa prima dată. Selectăm toată laterala stângă, facem la fel Ctrl X, Ctrl F, Ctrl G. Le grupăm pe toate prima dată. Ok, și acum ar trebui să facem un pic de ordine și în grupul cu laterala stângă. De exemplu, plasticele nu o să am nevoie de ele, o să trebuiască să fie într-un grup care să fie separat și atunci selectez una dintre aceste zone, mergem la Select, Same și îi dăm Fill and Stroke și o să-mi selecteze doar culorile, doar shape-urile care au această culoare și o să le dăm un grup, Ctrl X, Ctrl F, Paste in Place. După care avem geamurile, facem același lucru și cu ele. Cred că sunt mai multe forme de aceeași culoare, dar nu contează. Avem și tripla și ne-a mai rămas caroseria, zona albă. Mai avem câteva mici detalii, văd că mai sunt câteva linii pe aici, le selectăm și pe ele. Astea, din ce îmi dau seama, sunt tot linii de line art, doar că nu au nicio grosime dată. Deci nu avem nevoie de ele și pot să le șterg pentru că oricum le am separat. Ok, și avem atunci caroseria, unde pot să-i schimb, de exemplu, și culoarea. Atunci ai mașina de o altă culoare. Aici avem tripla, aici avem geamurile cu farul și cred că sunt și gențile. Și mai avem partea din plastic a mașinii. Hai să zicem că îi dăm un gri mai închis. O să facem același lucru și cu celelalte blueprint-uri pe care le folosim. O să încerc să le organizez pe layere.
spatele ăsta nu o să mai am nevoie, o să-l șterg și rămânem doar cu astea. O să am nevoie de grupul cu outline să stea în partea de sus tot timpul, ca să văd toate cutele de la mașină cum cad și să-mi dau seama unde plasez eu grafica pe simulare. Și atunci grupul ăsta o să stea tot timpul în partea de sus și blocat. Mai apoi, sub el, o să aduc grupul cu caroseria. Doar că, pentru a putea face simulare la grafică, trebuie să fac un clipping mask și să pun grafica în acest clipping mask. Și atunci, o să vreau totuși să îmi rămână grupul ăsta, poate mă mai întorc la el, poate să mai am nevoie și atunci o să-l duplichez. O să dau pe unul pe invizibil, iar ăsta îl încerc să îl unesc cu Pathfinder. Ok, văd că s-a unit bine. Apoi mergem la Object, Component Path, Make, ca să-mi facă un singur layer, da, uite arată așa, să nu mai fie grup, să fie un singur layer, toate elementele pe un singur layer. Și ăsta o să îl transformăm într-un clipping mask acum când o să începem să aducem grafică. Am descărcat de pe internet ceva grafică random ca să o folosesc să vă arăt cum personalizăm mașina. Când faci grafică, încearcă să o faci pe ansamblu, să o gândești pe întreaga mașină. Abia apoi începem să o luăm și să o spargem pe bucăți. Sunt importante de menționat niște lucruri. Având în vedere că grafica mea ar trebui să aibă continuitate cel puțin pe partea din spate a mașinii, asta din punct de vedere tehnic e un picuț mai delicat de făcut în producție și în general este mai delicat de făcut în momentul în care ai continuitate de genul ăsta, cu linii care îți indică o direcție și parcă ar continua într-o altă parte. De obicei se întâmplă asta când ai tot felul de pattern-uri geometrice, hexagoane, cercuri, triunghiuri și așa mai departe, sau forme din astea organice cum sunt în cazul nostru aici, dar este mult mai ușor de făcut această continuitate dacă ai în fundal texturi sau culoare plină, pentru că dacă ai culoare plină atunci nu mai trebuie să ții cont de cum așezi autocolantul, pentru că oricum e aceeași culoare și nu se mai vede diferența. Sau dacă este o textură, de exemplu o textură de hârtie sau fel și fel de alte texturi, din nou acolo nu se cunoaște diferența de la o parte a mașinii la cealaltă și pare că are continuitate. În cazul nostru, de exemplu, este mai dificil de făcut această continuitate pentru că trebuie să ai grijă ca autocolantul de pe ușile din spate să cadă aproximativ perfect ca să continue grafica de pe laterală și pe ușa din spate. De asta și aici în față la capotă am încercat să am grijă astfel încât să fac toată capota galbenă cu această nuanță, să nu trebuiască și acolo să mai fie spart, și sub radiator și sub faruri este gri, ca să fie gri complet, din nou să nu mai avem, mai ales pe suprafețe atâta de mici de caroserie, să avem nu știu câte nuanțe de nu știu câte tipuri de culori și să trebuiască și acolo să ai grijă să faci continuitate. Ca să te asiguri cât de mult poți că grafica o să aibă continuitate, poți să faci următorul lucru. Am făcut același lucru ca și la laterală, am luat culoarea și am făcut clipping mask din ea. Am vrut intenționat să aduc lângă laterala stângă spatele ca să văd dacă îmi merge continuitatea, dacă se vede frumos, și aproximativ undeva în dreptul liniei ăsteia sau poate chiar ăsteia de aici, în stânga triplei, se termină cumva laterala și deja începe să se curbeze către spatele mașinii și atunci o să iau tot spatele mașinii și o să-l trag mai în stânga cât de mult pot și luăm și outline-ul de spate și o să încerc să țin cont de această continuitate. Teoretic ar trebui să respect cât de mult pot această buclă. Același lucru o să încerc să-l fac și cu cealaltă zonă galbenă. O să continui să fac același lucru și pe laterala dreaptă a mașinii acum și o să iau fața și o să o mut mai mult
iar apoi o să vreau să duplichez laterala și o să mă joc să fac continuitatea tot cu grafica de pe spate. Liniile au continuitate. Aici, de exemplu, aici în zona gri, totuși e un lucru bun faptul că banda asta gri se intersectează cu triplele, pentru că te mai ajută și dacă ar exista decalaj nu ar fi atât de evident, atât de puternic, mai ales că vorbim și de laterală, apoi spate. Iar în ceea ce privește fața, o să o trag prima dată aici în dreptul stâlpului ca să văd aproximativ unde vine acea zonă de portocaliu mai închis. Apoi, ca să fac continuitate și pe partea cealaltă, o să dau Transform, Reflect Vertical, ca să facem continuitate și pe partea cealaltă. Capota o să fie toată galben, nuanța de galben mai deschis și sub grilaj o să trebuiască să fie griul acela închis. Și dacă mă uit aici în stânga, ar trebui să înceapă undeva de prin zona asta. Partea de sus în principiu e simplă de făcut. Imaginea aici pe laterale o să fie distorsionată, dar nu ne interesează să facem asta acum. Partea de sus o să aibă tot plafonul de culoarea asta, deci portocaliul, galbenul ăla mai închis, și capota de față o să se vadă toată galbenă. În rest, lateralele nu mă interesează, o să le fac pe toate în aceeași culoare. Bun, în principiu avem grafica gata pentru toate lateralele mașinii. Acum vine o chestie interesantă de care vă povesteam la început. La print, grafica se va printa pe fâșii, deci toată grafica de pe mașină nu va fi printată odată dintr-o singură bucată. Cât de late vor fi fâșiile? Nu știi până nu vorbești cu cei din producție. Există role de 106 cm lățime sau de 136 de cm lățime și așa mai departe. Afli de la ei detaliile tehnice. Așa cum vă spuneam și la începutul videoclipului, grafica trebuie să aibă continuitate de pe o zonă pe cealaltă. Să presupunem că producătorul la care urmează să producem autocolantul pentru colantarea mașinii are role de autocolant late de 106 cm. În realitate, grafica pe care va trebui să o facem nu o vom face lată în totalitate de 106 cm, pentru că acea rolă, când intră în cutter plotter, aparatul mai are și niște rotițe care se plimbă pe autocolant, duc autocolantul în față și în spate ca să ajute cuțitul să taie peste tot. Și cuțitul de obicei nu ajunge în dreptul acestor rotițe. Și atunci, ca să fim siguri, o să facem grafica la lățimea de 98 de centimetri, deci îi lăsăm câțiva centimetri și într-un capăt și în celălalt. La scară de 1 la 10, 98 de centimetri, am vorbit că schimbăm doar unitatea de măsură și atunci rămâne același număr 98, doar că vor fi milimetri. Atenție! Grafica, fiind pe fâșii, se poate suprapune cu fâșii verticale sau cu fâșii orizontale. Eu o să vă arăt cum facem grafica suprapusă cu fâșii orizontale și o să vedeți și de ce țin neapărat să vă arăt în felul ăsta. O să iau toată grafica de sub clipping mask, o să o aduc separat, o să fac un dreptunghi cu o înălțime de 98 de mm, pentru că atât am zis că o să facem lățimea rolei, lungimea nu contează. O suprapunem peste grafică și facem un clipping mask. Asta va fi prima fâșie de print cu lățimea de 98 de centimetri în realitate. Ca să facem a doua fâșie pentru laterala stângă a mașinii,
selectez, o duplichez în partea de sus și o aliniez perfect. Apoi selectez toată grafica de sub acest clipping mask și cobor cu ea până când mi se aliniază perfect cu partea de jos, de pe fâșia din partea de jos. În plus, aceste fâșii trebuie să se suprapună una peste cealaltă. Va trebui să facem o suprapunere de încă 1 cm în plus la fâșia din partea de sus. Deci fâșia din partea de sus nu va avea 98 de cm lățime, va avea 99 de cm lățime, pentru că 1 cm o să se suprapună peste fâșia de autocolant din partea de jos. De ce am ales ca cea din partea de sus să se suprapună pe grafica din partea de jos? Pentru că dacă cei din producție încep să colanteze mașina din partea de sus, deci să zicem că pun prima dată fâșia asta din partea de sus, urmează apoi să o pună pe asta din partea de jos și automat trebuie să se suprapună 1 cm peste asta de sus. În acel moment, zona de îmbinare a celor două autocolante este în partea de sus și atunci, din cauza condițiilor meteorologice, să zicem că ploaie și așa mai departe, exact acea zonă este expusă condițiilor meteorologice și în timp poate să fie afectată și să se desfacă, să pocnească autocolantul pe mașină. Dar dacă această suprapunere este în partea de jos, atunci apa se scurge de pe mașină și nu afectează acea zonă, nu afectează autocolantul. Dar asta se întâmplă doar la suprapunerile, doar la autocolantul suprapus pe mașină pe orizontală. De asta am vrut neapărat să vă arăt fâșiile pe orizontală. Și atunci trebuie să selectăm din nou această fâșie. Haideți să o aliniem perfect. Ok. Facem un dreptunghi înalt de 1 mm, îi dăm o altă culoare și îl aducem în drept cu partea de jos a fâșiei de deasupra. Și acum luăm doar clipping mask-ul de la fâșia de deasupra și îl redimensionăm cu încă 1 cm în jos datorită acestui dreptunghi. Acum, dacă îi dau un pic de opacitate, vedeți că în zona asta autocolantul este suprapus 1 cm. Și vedeți că în continuare grafica are continuitate pentru că am mărit doar mask-ul în care este grafica, nu am modificat poziția elementelor din interiorul măștii. O să iau aceste două fâșii pentru că sunt suficient de înalte ca să acopere toată suprafața mașinii și o să vreau să le suprapun din nou peste mașină. O să-i dau opacitate de 50% ca să îmi fie mai ușor să le suprapun cât mai bine. După cum vedeți, fâșia din partea de jos acoperă jumătatea din partea de jos a mașinii, iar fâșia din partea de sus nu are rost să fie atât de lungă pentru că vine cu grafică până undeva aici în dreptul farului. Și atunci o să trebuiască să redimensionăm masca până undeva aproximativ aici. Le duplicăm, transform, reflect vertical și în acest moment avem și fâșiile pentru cealaltă laterală a mașinii. Avem fâșia 1, fâșia 2 pentru laterala dreaptă, fâșia 1 și fâșia 2 pentru laterala stângă. Avem gata și fâșia pentru capotă. Bun, am terminat cu toată grafica pentru fâșiile de print ale autocolantului. Avem laterala stângă, laterala dreaptă, spatele, asta este pentru capotă, asta este pentru zona care vine chiar sub radiator, sub faruri
și cele două fâșii aici le avem pentru plafon, una este de 98 de cm, una este de 70 de cm. Aici nici nu mai contează foarte mult suprapunerea pentru că oricum sunt de aceeași culoare, poți să te joci cu ele și tot plafonul are aceeași culoare. Pentru pregătirea lor la print facem un artboard separat. Am dat cote la toate fâșiile pentru autocolant și acum o să selectez toate fâșiile, o să le grupez și o să le blochez și o să selectez toate cotele și tot textul, le grupez și pe ele și le dau Object Expand, cum am făcut și la celelalte modalități de personalizare. De aici încolo, la fel ca și la variantele inițiale, puteți să exportați simulările ca să le dați să le vadă. Exportați atât în fișier Illustrator cât și PDF grafica pentru print, lăsați și cotele ca să poată să vă facă o ofertă de preț și au tot ce le trebuie ca să poată să colanteze o mașină. Gata, oameni buni! În sfârșit am ajuns la finalul videoclipului. Astea sunt modalitățile de personalizare ale unei mașini despre care voiam să vă vorbesc. Dacă simți că la vreunul dintre pași ai vreo nelămurire, te invit să-mi scrii în comentarii ce nu e clar și o să-ți răspund cu drag. Sau poți să-mi scrii și pe pagina de Facebook sau de Instagram. Dacă acest videoclip consider că te-a ajutat și ți-a fost de folos, te invit să te abonezi și să apeși și pe clopoțel ca să fii la curent și cu alte noutăți pe care le mai facem aici pe canal. Pe ecran ai și alte videoclipuri care s-ar putea să te intereseze. Te invit să dai click pe ele. Eu de aici de la birou te salut cu mare drag și ne revedem data viitoare în următorul videoclip. Bye!